Dosarul lui Dinu Damaschin a avut astăzi un nou termen. Acuzat de proxenetism și trafic de minore, în același dosar mai sunt Eugen Mereuță și Claudiu Ciucă. Aceștia au fost judecați astăzi la Tribunalul Bacău, însă procesul a fost amânat până pe data de 10 mai. După moartea lui Damaschin în sala de judecată, Eugen Mereuță și Claudiu Ciucă și-au angajat câte 3 avocați. Fără mărturia lui Damaschin, avocații încearcă acum să demonstreze că între fostul protector al Monicăi Gabor și complicii săi nu există nicio legătură.